Numele meu este Cica Lioan și locuiesc de 25 de ani pe strada Nae Leonard. Cred cu tărie că Eugen Durbacă este singurul care le poate garanta copiilor mei locuri de muncă stabile și bine plătite. Nepoților mei condiții pentru a crește și a învăța în siguranță. Școli, grădinițe și locuri de joacă. Doar un om ca el, hotărât, ambițios, un om de cuvânt, poate din Parlament să ajute orașul și oamenii de aici. Pe 9 decembrie, eu și familia mea votăm Eugen Durbacă, senator. Am revenit la opiniile zilei, doamnelor și domnilor. În această seară vreau să discutăm despre perspectivele de revitalizare economică ale orașului nostru, cel puțin așa cum sunt ele în viziunea candidaților USL la alegerile parlamentare din data de 9 decembrie. Alături de mine se află domnul Mircea State. Bună seara! Bună seara! Inginer metalurg, ați lucrat mai bine de 26 de ani în combinatul Gălățean, ne spuneați, da. Iar acum nu mai lucrați acolo. Da, de o lună de zile, da. Am părăsit ArcelorMittal cu alte gânduri, cu alte opțiuni, cu alte speranțe și eu cred că se vor concretiza în măsura în care, eu știu, se va schimba în bine și pentru noi gălățenii ceva pe scena politică. Credeți că industria gălățeană mai poate fi revitalizată, mai are un viitor? Da, e o întrebare la care întotdeauna am răspuns cu optimism. Întotdeauna când a fost foarte greu un combinat, întotdeauna când se vedea că se taie o hală, două, întotdeauna am sperat că va fi ceva, va trebui să fie și bine, pentru că nu sunt o grămadă, sunt o mulțime de oameni care sunt foarte capabili în acest combinat și am trăit cu speranța că va fi ceva, se va întâmpla ceva. Însă se pare că, așa cum știm cu toții, nu este necesar doar cei care sunt, doar să vrei să muncești, să faci bine, e nevoie, se pare că va trebui să fim susținuți și din partea guvernului, și din partea, știu eu, a primăriei și a celor care ne conduc țara asta, pentru că ne vrem să muncim, da? Se pare că condițiile încep să fie prielnice și pentru cei din combinat și pentru cei din șantier naval și de peste din industria gălățeană. Eu sper că se va face ceva înspre alocarea unor locuri de muncă și, așa cum spunea și dumneavoastră, nu putem să dăm înapoi sau să fim pesimiști. Eu cred că în Galați se poate face industrie. Este un oraș deschis la Dunăre, cu multe facilități de transport, atât a materiei prime, cât și a produselor finite, cu cheltuieli reduse. Da, forța de muncă este calificată și super calificată, din păcate prost plătită, pentru că astea sunt condițiile din ziua de azi. Și eu trăiesc cu speranța că cei care vor fi la guvernare, începând din decembrie încolo, să se gândească că în România nu mai putem trăi cu salarii mici, nu mai putem trăi cu taxele astea și impozitele foarte mari, exagerat de mari și se pare că la un moment dat chiar și dăunătoare, da? Pătura de mijloc, clasă de mijloc, nu reușim să o stabilizăm, dar de multe ori nici nu o găsești în structurile economice ale României. Mi-aș dori foarte tare ca cei care vor ajunge în Parlamentul României, senatori, deputați și mai aici m-aș referi la domnul Durbacă, pe care îl cunosc foarte bine, și domnul Bogdan Ciucă, la fel în Camera Deputaților, care au idei și le cunosc și au soluții și propuneri pentru cei din Galați și nu numai pentru ei, pentru că întotdeauna am văzut la dumneavoastră o deschidere pentru crearea noilor locuri de muncă și scăderea taxelor și impozitelor pentru a putea și pentru a reuși ca și micii investitori și și cei care vor să devină patroni în viitor să poată avea o șansă și o deschidere. Toate chestiile astea ar trebui să ne facă pe toți gălățenii să înțelegem că în Galați se mai poate face industrie. Vreau să urmărim un material, o știre electorală care a apărut la noi pe post. Dacă colegii mei au pregătit materialul, am să rog să ni-l pună să-l vizionăm și revenim imediat.
Gălățenii i-au întâlnit ieri pe candidații conservatori Eugen Durbacă și Bogdan Ciucă și le-au adresat întrebări despre cum văd aceștia soluțiile la problemele pe care le au. Pe un loc fruntaș se situează lipsa locurilor de muncă în Galați. Noi trebuie să dăm niște facilități pentru mediul privat care angajează tineri absolvenți de facultate fără experiență. Se scutim de plata impozitelor către stat, a impozitului pe salariul pe care ar trebui să-l plătească angajatorul, dacă el angajează un tânăr fără experiență și care a terminat facultatea. Una dintre problemele județului Galați care a dus la șomaj este prăbușirea economică, dublată de criza ultimilor ani. De aceea este nevoie de soluții concrete pe termen lung. Dacă prin intervenție la guvern să încurajeze să dezvolte anumite zone din Galați, adică unitățile care sunt mai mici, să le creeze anumite facilități pentru a angaja mai multe persoane, de asemenea pentru dezvoltarea unităților în sine, dintr-o unitate mică să o transforme în mijlocie și așa mai departe, de asemenea prin atragerea de investitori, creindu-le anumite facilități care să fie în avantajul lor. Gălățenii sunt de părere că aceste inițiative trebuie implementate cât mai curând. În primul rând, să dea locuri de muncă la tineret. La tineretul care este. Și sunt mai multe de făcut, dar poate nici ei n-au posibilitate sau n-au bani. Dar asta să dea la tineret locuri de muncă. Să facă întreprinderi cea cum a fost înainte, să le facă înapoi. Am înțeles. Că dacă o să fie să facă întreprinderi, nu o să mai fie tineretul pe drumuri. Păi a trebuit tot la fel, pe unde a fost întreprinderile astea mari, cum e șantierul naval să-și revină la valoarea lui, cum a fost, și multe alte întreprinderi, care dacă merge șantierul, obligator că merge și restul întreprinderilor mai mici, sub asamblea astea cum ar veni. În momentul de față, Galațiul se situează pe locul 5 în ceea ce privește numărul de șomeri. De aceea trebuie luate măsuri urgent. Galațiul pe locul 5 în ceea ce privește numărul de șomeri este un grav semnal de alarmă. Ați văzut și ceea ce au spus oamenii de pe stradă, ce își doresc ei și cât de mult contează locurile de muncă, în primul rând pentru stabilitatea și siguranța oricărei familii. Ce comentarii aveți vis-a-vis de ceea ce au spus oamenii? Sigur, în primul rând? Dacă ați observat, domnul Bogdan Ciucă, ca să încep cu dumnealui, a zis o chestie foarte adevărată, în sensul că sunt tineri studenți, tineri absolvenți de facultate, tineri absolvenți de master, am colegi care au terminat masterul la mediu și dezvoltare durabilă și nu și-au găsit locuri de muncă. Iar în România este necesar să accentuezi și peste tot în Europa se accentuează că România nu atinge standardele europene la nivel de mediu și dezvoltare durabilă. Colegii mei au terminat cu note mari, deci sunt capabili și au puterea adinerească de a rezolva problemele. Ar trebui căutate niște facilități la care domnul Bogdan Ciucă s-a referit mai devreme și pe care le are în planul lui dumnealui de impunerea la în Camera Deputaților. Nu unele le-a prezentat, mi-ar fi plăcut să le poată cunoaște toată lumea, toți tinerii în general. Și aceștia și-au dat seama că nu există altă soluție decât asta. Da? Ajutorul pe care îl oferă domnul Bogdan Ciucă să se concretizeze la o masă cât mai mare. Ați văzut? Sunt oameni care spun că vor să lucreze, să creeze locuri de muncă, astfel încât tinerii să nu mai stea pe stradă. Tinerii nu mai stau pe stradă, tinerii pleacă în statele învecinate, da, în care sunt puțin mai dezvoltate, da? Și pe bună dreptate le cresc lor economia de piață acolo, da? Și cu banii investiți de Guvernul României în studiile acestor tineri, pentru care ei plătesc, așa cum spuneați, ați terminat un master în domeniul mediului. Da. Colegii dumneavoastră, parte dintre ei mai tineri sau mai în vârstă, în funcție de vârsta la care au decis să facă acest master, nu și-au găsit locuri de muncă. Știți cumva, ați mai păstrat legătura cu ei? Sigur ce au făcut? Da. Sigur că da. Spre mulțumirea noastră, noi nu facem întrunirea de 5 ani, 10 ani, da? Ne întrunim în fiecare lună. Deci în fiecare lună, vineri seara, undeva într-un local unde v-ați obișnuit. Ne-am obișnuit să-l frecventăm, ne adunăm și
discutăm fiecare ce are să facă și vă spun cu tristețe că unii dintre ei se angajează ca, știu eu, masioză sau barman la nu știu care bar și tot așa. Mi se rupe sufletul mie. Iar domnului Bogdan Ciucă i-am spus chestia asta și probabil va reuși să facă ceva în Camera Deputaților. De asemenea, domnul Durbacă, dacă ați observat, același lucru îl spunea, să încercăm să dezvoltăm întreprinderile mici și mijlocii. Acolo e cheia, acolo e motorul. Asta îl putem rezolva. Dar lumea trebuie să înțeleagă că trebuie votați acești oameni. De ce trebuie votați? Cu toată lumea mă întreabă pe stradă care mă cunoaște, măi, ești la PC. De ce votezi cu Durbacă? De ce votezi cu Bogdan? Zi-mi și mie două chestii. Și atunci am spus, fraților, sunt oameni care cunosc administrația publică, sunt oameni care au experiență. Noi ne-am săturat să vedem un guvern al căror, poate au vrut să facă și ei ceva la rândul lor, nu-i condamnă nimeni foarte tare, între ghilimele fie spus. Dar dacă nu au experiență și nu știu ce au de făcut și nu știu cum, nu au lucrat cu omul în primul rând, este o calitate maximă chestia asta, să știi să lucrezi cu omul și să ajungi să-i oferi servicii. În momentul când ai ajuns undeva în nu mai vorbesc în primărie, vorbesc la nivel mult mai sus, da? Iar oamenii ăștia știu ce au de făcut. Da? Care este experiența care îi recomandă? Sigur că domnul Durbacă a condus IACMR Segheu pe vremuri, apoi șantierul naval. Și acolo toată lumea care vorbește pe stradă știe și se rezumă la rezultate, pentru că până la urmă asta contează, nu? Deci oamenii cunosc rezultatele, n-au fost nici oameni pe vremea dumnealui, n-au fost nici oameni care nu au avut casă și nu au avut ce pune pe masă. Da? Acum, nu știu dacă dumnealui se poate să promită foarte multe din aceste chestii, că e foarte greu să asiguri un spațiu de locuit cuiva sau și așa mai departe. Poate dacă ar fi reușit să iasă primar, dacă ar fi candidat, evident, ar fi făcut-o și pe asta. Dar ne uităm cu... Eu, cel puțin, sincer, nu mă uit cu frică la ce se va întâmpla. Am încredere pentru că ne va conduce un om care știe ce are de făcut. Da? În administrația publică, la fel, a fost primar și s-a văzut rezultatele. Numai dacă ar fi să facem comparația cu ce a fost în trecut. Deci nu cu ce este acum, cu iernile trecute. Când erau străzile înzăpezite și nici la gunoi aveau loc să treacă mașinile, să lege gunoiul și trăia insalubru. Da? Și ne aducem aminte pe vremea domnului Durbacă când stăteau fadromele în Mazepa, pe trotuare și așteptau să ningă și cu lădițe de nisip și așa mai departe. Lumea vede chestia asta și o știe. Da? Deci, și în administrația publică. Deci, domnul Durbacă și ca și domnul Ciucă, eu zic că una dintre calitățile dumnealor este faptul că știu să lucreze cu omul și al doua, se regăsesc în slujba cetățeanului. Indiferent ce ar spune lumea și ar discuta în pro sau mai ales acum în perioada de campanie împotriva celor doi, nu cred că își găsesc locul aceste mici. Trebuie făcute niște legi care să fie în slujba oamenilor, în special a oamenilor care sunt în anumite situații delicate. Într-o situație delicată se află și cei care au lucrat o viață în combinat, iar acum nu-și mai găsesc locul acolo. Sunt foarte mulți în această situație. Să ne gândim, combinatul avea atunci când a început undeva la 20.000 de angajați, iar acum au mai rămas o mână de oameni, câteva mii și nici soarta acestora nu este sigură. Trebuie să ne gândim și la facilități pentru aceștia în ceea ce privește pensia. Știu că Bogdan Ciucă a avut o inițiativă de acest gen în ceea ce privește pe cei care au lucrat în condiții speciale, cum sunt cei care au lucrat în combinat. Sigur, aș începe cu faptul că în combinat au lucrat, nu 20, au lucrat aproape 38.000 de angajați. Acum 40.000. Da, acum sunt mult mai puțin, sunt în jur de 8.000, dacă nu chiar mai puțin. În schimb, pe partea combinatului încă intră în jur de 15-16.000 pentru că, după cum știu toți colegii mei, sau foști colegi de-ai mei, combinatul s-a divizat și lucrările mici le-au luat alte firme private. Aici m-aș opri la faptul că aceste mici firme private care fac lucrări de mentenanță și ele trebuie sprijinite prin legi, prin facilități fiscale, astfel încât să creeze locuri de muncă. Nu, deci nu, n-aș mai comenta faptul că cei care lucrează în aceste mici firme sunt oameni foarte pregătiți, care știu ce au de făcut, care au curajul să-și facă meseria, da? Și m-aș întoarce din nou la ce a spus și ce a făcut domnul Bogdan Ciucă cu legea pensiilor.
este al doilea mandat, nu? Dacă nu mă înșel, urmează al treilea mandat dacă l-a câștiga acum și dumnealui are o idee pe care vrea să o termine, să o ducă la capăt. Evident, a reușit cât de cât, da? Cu susținerea domnului Durbacă și a celorlalți colegi din USL care vor ajunge în guvern. Noi dorim să facă ceva și pentru cei care au pensiile acestea de nu de mizerie, că de mizerie sunt deci foarte mici, nu știu cum trăiesc. Deci ne uităm în jurul nostru și vedem că abia își duc zilele, deci nu se mai poate așa, nu mai putem trăi la nesfârșit așa, da? Și sper cu din suflet ca domnul Bogdan să reușească să ducă această lege la bun sfârșit și știu că se mai luptă și pentru faptul că ar dori să facă într-un fel și cu asociația de locatări, știu că a implementat o problemă la guvern și știu că vrea să reducă într-un fel și datoriile istorice care, după părerea mea, nu cred că se vor mai plăti vreodată. Legea Ciucă. Chiar așa știu că a devenit ea numită după numele inițiatorului. E vorba despre cei care au datorii mari la întreținere. Să nu mai plătească penalități. Așa, să li se șteargă penalitățile și să plătească doar datoria de bază fără aceste penalități. Știu că este implementat în mai multe județe din țară. Cred că în aproape toate, dacă nu mă înșel. În Galați, nu. Aici trebuie să vedem de ce. Și vedeți, Gălățenii ar trebui să înțeleagă că acum și la administrația locală este domnul Marius Stan, USL. Ar trebui să ne gândim cu toții, că până la urmă de asta venim și votăm, nu? Că ar trebui să votăm USL-ul și la guvern, și la deputat și la senator, că banii de acolo vin. Și dacă nu, degeaba are și Marius Stan primar dacă nu este susținut de guvern, da? Dacă nu este susținut de cei doi... De acolo vin banii de la guvern. Sigur că da. Sigur că da. Duceți-vă aminte că acum ceva timp în urmă, Galațiul era pe locul 2 sau pe locul 3 la vărsămintele financiare către bugetul de stat și primeam bani de la stat pentru diferite lucrări abia al 39-lea sau al 32-lea județ din țară. Deci acolo pentru că n-am avut niciodată un deputat, un senator să ne susțină. Sau dacă am avut unul singur și sau foarte puțin s-au implicat. Dar trebuie susținuți acum, nu? Acum reprezintă o forță. USL-ul e o forță acum. Și lumea Gălățenii, în primul rând, ar trebui să înțeleagă chestia asta. Că nu ne mai jucăm cu votul, nu ne mai jucăm nici cu semnăturile, nu ne mai gândim că hai să vedem cum o fi și cu ăștia sau hai să vedem că lăsăm și pe ăștia să ne conducă. Că uitați unde am ajuns. Așa am gândit acum 4 ani și uitați unde am ajuns. Sunt sigur că mulți dintre noi am avut încredere că vechea conducere sau actuala conducere o să facă ceva și mai vrem o schimbare, dar vedeți că a mai vrut o schimbare și acum 8 ani de zile sau 12 ani de zile când a fost PNTCD-ul și ați văzut unde am ajuns. Eu zic că nu mai are rost să mai facem experiențe și le facem pe mâna noastră. Uitați-vă când din 22 de milioane de locuitori n-au rămas nici 18 milioane și 500, suntem, da? Ei nu ne numărăm. Și vă spun la modul cel mai sincer, pentru că am prieteni, fiii mei sunt plecați și ei își lucrează afară, vor să vină în țară. Și nu vă ascund adevărul că vor să vină în țară, pentru că și acolo își dau seama că e aproape aceeași chestie, nu mai sunt tratați. Deci ei și-au imaginat că nu vor fi tratați ca și europeni niciodată. Dar vor să se simte și ei oameni. Gata, le ajunge. Ar trebui și nouă, eu cel puțin sunt convins că domnul Durbacă și Bogdan Ciucă, și nu numai ei doi, ci cei din USL, au nu că ar vrea, au și puterea să o facă. Să creeze locuri de muncă și să aducă înapoi nu neapărat tinerii, ci toți cei care vor să muncească în România. Da, vedeți că și-au făcut case în România, omul român se gândește să se întoarcă înapoi. Odată și o tot va face. Și atunci noi cei de aici ar trebui să ne gândim că trebuie să promovăm oameni deasupra noastră care să ne conducă și să o facă bine și să ne insufle încrederea. Aici, în ceea ce privește pe cei plecați în străinătate, e o problemă destul de spinoasă. În primul rând, sunt tinerii care pleacă, după cum spuneam, cu banii acordați de guvern, care le plătește studiile. Acei bani nu-i mai recuperează niciodată, pentru că ei au plecat și au dus experiența și au dus ceea ce au învățat în altă parte și sunt bani pierduți și nu sunt bani puțini. Și doi la mână sunt cei care reprezintă forța de muncă, care au plecat în
străinătate să muncească și aici vorbim despre familii dezbinate, despre copii care cresc fără să aibă părinții alături, despre niște bani pe care România nu-i mai vede, pentru că banii aceia sunt acolo și nu se vor mai întoarce în țară, bani, capital cu care s-ar putea dezvolta ceva. Și aici revenim iarăși la problema locurilor de muncă și la cum pot fi acestea asigurate. Una dintre problemele, cred, cele mai grave în fiecare dintre localitățile din țară și cred că în orașele în care se va reuși acest lucru, se va reuși să se găsească modalități concrete, perspective concrete de creare a locurilor de muncă și de ridicarea nivelului de trai a populației, atunci se va putea ajunge la o mult mai bună comuniune și la o stare materială, financiară și până la urmă o calitate a vieții mai bună, pentru că asta este miza pentru fiecare. O calitate mai bună a vieții, condiții mai bune de trai, asta ne dorim cu toții. Aș vrea să vă întreb un pic și dintre cei cu care ați discutat pentru alegeri, cam cum sunt oamenii vis-a-vis de aceste alegeri. Sunt optimiști, sunt dezinteresați, sunt, entuziaști? Cam cum ați caracterizat pulsul general? Da, deci aș vrea să vă spun că eu văd lumea, abia așteaptă. Deci abia așteaptă alegerile și nu că abia le așteaptă să treacă oricum, ci fără să fac niciun fel de reclamă sau ceva, vor să voteze USL-ul. Deci dacă discut cu 5-5, 6 votează USL-ul. Reluăm acest subiect, dar după ce luăm o scurtă pauză publicitară, revenim imediat.